Bună ziua, dragi colegi! Astăzi suntem întâlnit la Comisia de Bărci Juridice și Administrație Publică. Suntem 4 din 7 membri Comisiei. Ședința este deliberativă. Propun să începem lucru. Cine este pentru rog votați? Unanim, vă mulțumesc. Înainte de a aproba ordinea de zi, avem careva schimbări. Doamna Grosu Oxana va fi înlocuită de Ceban Olga, nou consilier regional. Propun să alegem, cum era doamna Grosu ca secretara comisiei, da, propun să alegem un secretar nou și vine deja propunerea fi doamna Olga. Cine este pentru, rog votați. Unanim, vă mulțumesc. Doamna Olga, sunteți deja ca secretar. Secretarul întotdeauna stă aici. Da. Bine. Astăzi avem două întrebări în ordinea de zi, dacă sunt adăugări sau precizări. Dacă nu sunt, spunem votului ordinea de zi. Egal, cine este pentru, rog votați. Unanim, vă mulțumesc. Trecem la prima întrebare cu privire la aprobarea regulamentului privind organizarea și funcționarea Direcției Agricultură și Alimentație Soroca. Raportor, doamna Andreuța Aliona. Bună ziua, stimate domnule președinte, stimați membri ai Comisiei. Proiectul dat de decizie este elaborat în baza legii privind administrația publică locală. Direcția este o subdiviziune a Consiliului Raional și activează în baza regulamentului aprobat prin ședința Consiliului Raional. Am efectuat unele modificări prin adăugarea unor atribuții șefului adjunct responsabil pe mediu. De aceea, la fel am ajustat modificarea denumirii Ministerului de Resort și socotim oportună modificarea în întregimea regulamentului de activitate și vă propunem spre aprobare. După cum am înțeles, șeful adjunct ați fi și pe mediu și cu toate. Da, șeful adjunct se numea șef adjunct responsabil pe dezvoltarea producției vegetale, acum responsabil pe mediu și s-au dat atribuții pe domeniul respectiv. La moment este vacantă, vom anunța concursul cu atribuții respective. Da, din proiectul de decizie, adică să înțelegem că asta este unicul motiv pentru aprobarea regulamentului. Unicul și ajustare denumirii Ministerului. Bine, dacă sunt întrebări, dragi colegi, dacă nu, supunem votul. Cine este pentru, rog votați. Unanim. Vă mulțumesc. Cea a doua întrebare cu privire la modificarea unor decizii. Raportor Sfinei Iurie. Vă rog. Stimați domnul președinte, stimați consilieri, proiectul de decizie este elaborat în conformitate cu legea 436 privind administrația publică locală, legea 100 cu privire la actele normative în baza demersului parvenit de la Centrul de Sănătate Soroca Nou Ina Popescu de a modifica punctul 4.3 al deciziei Consiliului Raional 5/17 din 4 noiembrie 2021 cu privire la modificarea bugetului raional pentru anul 2021 prin completarea după cuvântul a sediului cu următorul text: amenajarea teritoriului și procurarea unor bunuri. Bine, eu să înțeleg, merge vorba de niște, ca să înțeleagă poate și telespectatorii care ne privesc, merge vorba despre niște banchete în față, să facă comunitate pentru lucrări de amenajare a teritoriului, îngrădirea cu gard, scaune în o gradă. Banii au fost alocați pentru renovarea sediului, adică pentru extindere. În urma licitației, deci a rămas o sumă de bani care dumnealor solicită pentru amenajarea teritoriului și procurarea mobilierului. Foarte bine venit. Dacă mai sunt întrebări, vă rog. Dacă nu sunt, spunem votul. Cine este pentru? Vă votați. Unanim. Vă mulțumesc. Dacă mai sunt ceva adăugări, întrebări, precizări, dacă nu... Poate pe celelalte proiecturi nu știu să nu sunt întrebări sau propuneri. Este cu proiectul 1 cu clasarea de la Popescu. Da. Acolo și a doua clasare, cu niște fișe am uitat, acolo este scris
sunt fișe pe rusești, scris fișa учета, dar este acolo fișe de animale și plantații. Eu n-am înțeles ce de fișe. A doua, pe spisul. Cuptor de Da, apoi este pentru după ce când este leucocite. fișă. Da, să faci Așa. fișă. Proces verbal. Cred că Cuptor fișă. pentru leucocite. Așa. Da, eu nu am zis. Ia cât fișe este. Așa. Fișa pentru mijloacele fixe, animale și plantații. Aici mai este fișa, că nu poate, eu nu înțeleg. Cred că așa spune, dar mai este pe rusește, că este fișa учета, учетная карточка. Denumirea fișei, noi nu ne băgăm în chestiile astea. E document care... Domnule, este un blanc. Fișă pentru Blanchet mijloace standard. fix. El se numește fișă pentru mijloc fix. Că mai departe este Și în decifrarea paranteză asta... scrie animale și plantații. Adică este un blanc care... Tipic, dar este... Tipic care, da. Dar mijloc fix nu este numai... Am Da. scris și eu, dar este bancul unde scrie, nu Nu bine, nu este. Este procesul verbal semnat de toți membrii de casare a mijloacelor fixe. Fișa dată de evidență contabilă, de fapt, este, el putea nici să nu fie aici, fiindcă el, conform legii, dumneavoastră l-a plasat ca să vedeți care este costul bunului care a fost. Cred că în ședință, doamna, o să... Dar nu-i problemă, el nici nu trebuiește, asta e așa ca să... Lasă de informație. Da, Procesul într-adevăr, verbal de informația casare asta este. chiar nici nu fie anexată. Dumneavoastră, adică v-a plasat-o ca să vedeți care este uzura Fișa obiectului trece și... cu numai decât. Nu, procesul verbal e obligatoriu. Da, fișa ca fișa. Da. Proces verbal în care... Faza și domnul Vecislav știe. Eu le facem acolo complecte, unde te scrie deva până... Dumneavoastră să fie în ședință și o să dați. Da. Întrebarea și o să Vedeți, explic. modificăm Da, legislația, asta e suntem, trăim alt timpuri, cerințele sunt altele. Este obligatoriu registru de casare, anexa care o aveți la decizie și procesul verbal de mijloacelor fixe. Unde sunt În semnate situația actele. calculatoarelor sau a mijloacelor fixe, care sunt, adică încă termenul de uzură nu este depășit, atunci trebuie certificat că nu mai poate fi reparat sau așa. Da. Mulțumim. Încă întrebări? Dacă nu sunt întrebări, declar ședința închisă. Vă mulțumim toată lumea.